Ai topit cauciucurile în 4 până? Da, rău circuit, am văzut cum îi dădeam în limitare. Acum vă face treaba cu mașina pentru că mi-e mult mai ușor să văd liniile pe care o să le abordez astăzi. Linii cu care eu încă mă lupt ca să le înțeleg, că venind din motociclist viteză, noi avem linii diferite față de cele de drift. În layout-ul de astăzi văd că virajele sunt de viteză în continuare, dar layout-ul e mult mai tehnic față de cel de ieri. Foarte multe tranziții, foarte multe linii noi cu care încerc eu să mă obișnuiesc. Cred că o să mă descurc mult mai bine, având în vedere deja am 2 zile experiență, mi-am o zi experiență. Deja știu ce am de făcut, trebuie decât să exersez. Foarte entuziasmat pentru că eu ador virajele de viteză. Cu cât e viteza mai mare, eu cu atât mă simt mai confortabil. Culmea, eu la viteză mică mă simt foarte inconfortabil și foarte nestăpân pe mine. Adam o să-mi arate exact cum arată circuitul și de sus și zonele principale, liniile, trasele ideale și totodată clipping point-urile, pentru că noi pe circuit avem niște zone numite clipping point pe care noi trebuie să le atingem cu mașina pentru a acumula puncte. Cu cât ai mai multe puncte, cu atât ai șanse să câștigi o competiție. Noi facem un demo și ne antrenăm pentru competiții în momentul de față. Mă simt foarte bine, foarte încrezător, simt că pot să mut munții. Sau mă rog, mașina. Salut! Hai să vă arăt cum să intrați într-o mașină de cursă, cum vă echipați. În primul rând, ca gula, eu zic că e un lucru extrem de important. Mi-am dat foarte mare importanță până acum, după ce am ajuns să o folosesc, mi-am dat seama că e un accesoriu foarte important pentru că nu sunt urechi. Primul pas sunt a te urca într-o mașină de curse, piciorul drept, după care te așezi, numai după care poți să baci și piciorul stâng. Nu încercați invers pentru că nu o să reușiți și credeți-mă, o să faceți un cârcel de toată frumusețea. Hai să vă arăt cum să vă cupla centura. Centura e una în 4 puncte. Prima cataramă. După ce se deblochează partea. Simplu, după care vă puteți lua și casca în cap. Vă recomand să faceți asta mai întâi, pentru că dacă o să aveți casca în cap, nu o să vedeți să vă legați centura absolut deloc. Gata. Și ce mi-a plăcut mult mai mult traseul ăsta, având în vedere că a fost un traseu de viteză. Ce mi-a plăcut mai mult față de restul zilelor a fost faptul că a fost mult mai îngust, așa că a trebuit să fac cât mai puține greșeli. Tot trebuie să fiu foarte precis la volan și să fiu un adevărat profesionist. Prima parte pare să fie exact ca în prima zi sau similar. Da, nu e aproape nimic schimbat. Culmea, am învățat să fac tranzițiile. Cum? Nu știu, dintr-o dată am zis, hai să încerc și bă că merg.
Cea mai dură trântă pe care am avut-o până acum a fost în timpul unei testări. Am modificat harta motocicletei și am dat toată puterea motorului la roată fără niciun sistem electronic. Într-o fracțiune de neatenție am accelerat un pic mai tare și motocicleta am aruncat de pe ea făcând un high side, moment în care la aterizare am căzut și pe spate și în cap și pe umăr și am ajuns în momentul în care doctorii mi-au spus că coloana mea e destul de șubredă, trebuie să renunț la 2 roți, dacă vreau în continuare cursă, să trec la 4 roți. O experiență foarte bună, a început foarte promițător, mai ulterior, venind de pe o mașină mult mai grea, e o mașină extrem de ușoară, are până în 80 kg, în timp ce o mașină convențională are undeva la 1,5 tone. Diferența a fost ca de la cer la pământ, am avut nevoie cam de vreo 40 de minute ca să mă obișnuiesc cu mașina, dar după nu aș face drift cu altă mașină în afară de Eevee, are ceva special. Prima ta experiență cu Eevee? Bă, cred că e cea mai genială mașină pe care am condus-o până acum. Trebuie să mai lucrez un pic la mine. Un pic mai mult la mine, că mașina nu are nicio problemă. Care e principala chestie care te-a marcat la ea? Cred că puterea pe lângă sunet. După ce trag frâna în mână în primul viraj și accelerez, efectiv are o putere tot de spate la roată să învârte. You was totally on track, okay, compared to the previous one. You was much better. So you have the same thing that you did with your eyes. On the second corner, you have to put it same on the last one, okay, on the fourth one, because I saw it in the last corner again. You was looking at the out. So just when you start, you begin the fourth corner, okay. Look at the finish line. Okay. It will help you. The car will go exactly where you point your eyes. Yeah, I know. Great. Again, I take the gas on the end and I try to steam because I'm looking on the finish, but the finish is not. Remember, it's a small amount, okay? Yeah, I know, but Small. I need to try it. Practice. Yeah, we have 2 days in a row. The time, there is a lot of time. Yeah, I know. Inițierea cu frâna în mână a fost chiar foarte distractivă, nu mi-a ieșit din prima, dar din a doua deja o stăpânea foarte bine, foarte ușor și arată mult mai spectaculos dacă mă întreb pe mine. I saw that you're doing it like 3 laps in a row. Very good. So you're taking the right line. Now you have to use the right bump. Lucas has made a big improvement in the last 3 days, but this Eevee is crazy, this machine. Cea mai mare provocare e mental 100%, ai 30 de secunde la dispoziție în care trebuie să-ți iasă totul perfect. Și asta e foarte greu pentru orice om, pentru că atunci când ești sub presiune și spui că totul trebuie să iasă perfect, niciun centimetru în plus în minus, atunci o să clacheze. Prima lecție de drift, cine gândește grește, pentru că asta e mentalitatea în drift. Și totodată e o mentalitate foarte bună, pentru că eu prima dată când am început să fac drift, gândeam foarte mult când o să prind volanul, cum o să trag frâna în mână, cum fac pedalele. După le-am lăsat totul la o parte și m-am luat după feeling. Deci, ca să fii pilot de drift, trebuie să te bazezi 100% pe feeling. It is what it is. Bă, genial! Eu a ieșit bine. Crazy much. Do you feel, Last one was great. does he feel like the same Luca from 2 days ago? No, definitely no. But this is actually this is how it works, no? Yeah. This is actually how it works. No one is like look like 2 days ago, but The beginning, yeah. yeah, that's our main goal. So you see his smile now, and this is our target usually. Mi-a plăcut foarte mult feeling-ul pe care l-am avut asupra mea, pentru că după ce am ajuns să stăpânesc fiecare parte a traseului, nu mă mai simțeam ca un începător, efectiv mă simțeam de parcă făceam drift de o viață întreagă. Îmi pare rău că mâine o să fie ultima zi de drift, chiar a fost o săptămână foarte interesantă, mi-a plăcut super mult și chiar îmi doresc să fac asta pe viitor.